prieteni, noi astăzi avem în Republica Moldova delegație a Comitetului Interparlamentar Republica Moldova Uniunea Europeană și noi deja am felicitat reprezentanții și experții europeni că alianța deja s-a integrat în Europa. Ei au case în Europa, ei au venituri europene, ei conduc mașini de lux europene, copiilor învață în Europa. Ei vorbesc foarte frumos despre principii și valori europene. Numai că problema este că s-au integrat în Europa doar ei, doar alianța, doar membrii alianței și rudele acestora, dar au uitat cu desăvârșire de către popor, au uitat cu desăvârșire de către țară. Să ne aducem aminte, stimați prieteni, acum un an, în sloganele frumoase ale unui partid de la guvernare care spunea că Republica Moldova iarăși este dimineață în Moldova. Într-adevăr, iarăși este dimineață în Moldova și deja de 2 ani noi ne trezim în fiecare dimineață ca după un coșmar. Ca după un coșmar și un vis urât aceste alianțe care deja ne-am obișnuit cu acele fără de legi, cu batjocorirea cetățenilor, cu batjocorirea Constituției Republicii Moldova și cu uzurparea a puterii în stat. De ce noi venim astăzi să spunem un ferm nu sărăcii, un ferm nu acestei fără de legi, un ferm nu uzurpării puterii în stat? Noi venit astăzi să trimitem alianța la groapa de gunoi, la groapa de gunoi a istoriei pentru totdeauna. Jos alianța! Jos alianța! Jos alianța! Jos alianța! Jos! Jos! Jos alianța! Gata! Gata, ходите! Jos alianța! Jos alianța! Jos alianța! Jos alianța! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Rușine! Let's go! Rușine! Rușine! Gata, jos! Gata!